Salutare fraților, bun venit la o nouă serie de pe acest canal. Această serie se va numi Game Rating. Dacă nu știați, Game Rating înseamnă not la jocuri, adică la not la developeri, la joc, la comunitate și probabil altele. Și da, primul nostru joc care să dăm notă o să fie Brawl Stars. Jocul ăsta știe cam toată lumea, jocul ăsta, adică e foarte popular. Și dacă nu ați auzit de Brawl Stars, păi nu știu unde stați voi. Da, ok, no, eu am acum 32 de brawleri. Cel mai mult îmi place pe Piper. Și hai să ne jucăm un solo showdown. Da, dacă mai vreți să faceți tipul de pe canalul meu, trebuie să dați un like și un subscribe. Și da, hai să ne ducem la showdown. Și sunt de fapt foarte bun la showdown. Mă joc și Brawl Ball. Mai ușor să iei trofei acolo. Și da, hai să ne ducem. Stai că e alt Piper. Nu pot. Oh. Ok. Oh, nu. Ok, vine. După Piper să se mă ascund. Shit. Ok. O să folosești pe IMG. Oi, doamne. Nu pot să mă omoare robotul. Unde e ăsta? Să mă omoare robotul. Hai bă, dai. Hai bă, dai. Păi acum vine după mine. Mă, ce să facă? Vine după mine. Vine. Mă mor. Da, acum îl ia robotul. Vedeai la... Ok. Poate să mă cu asta... În locul 3. E bun. Ok, hai să mergem pe IMG. Ok, hai să... IMG este de fapt foarte bun. Da, și te sperau. Să că nu găsesc pe IMG. Stai că era pe aici. Okay. Hai să ne jucăm în Brawl Stars cu... Ok, vedeți cât damage ciudat. Foarte mult. Ok, doamne, nu vreau să mor de la... nu vreau să fie după mine. Știi cum vreau să vă Dai! Nu sunt mort, sunt mort! Lasă, bă, că l omoară robot. Stai să vedem, stai să-i dăm spectate. Nu, s-a dus pe mine, e mort. Ce nu repet pe primul trofee. Am jucat Brawl Stars și da, cam atât a fost episodul. Dacă vreți să fie, dacă mai vreți aceste
tipuri de episoade, trebuie să vă duceți acolo jos și acolo este un buton roșu de subscribe sau litere roșii cu subscribe și există și un buton de like. Aha. Și când îl apăsați să fie albastru. Și dacă mai vreți aceste tipuri de... Dacă vreți să fiți notificați de la episoadele mele, trebuie să dați pe clopoțel și dați pe toate notificările la mine. Și da, mulțumesc că v-ați uitat și pa!